Registrul istoric ce face obiectul prezentei comunicări a fost conceput și elaborat în prima sa parte de Victor Ștefănescu, locotenent colonel, doctor în farmacie la Universitatea din Paris și licențiat în științele fizico-chimice a Facultății de Științe de Cernăuți și continuat apoi de colonel farmacist C. Constantina Preotescu. Registrul istoric al laboratorului central de chimie al armatei cuprinde o serie de date deosebit de importante referitoare la activitatea farmaciștilor militari în cadrul acestui laborator de la înființare și până în anul 1976. Acest mare laborator de chimie al armatei a fost înființat cu 124 de ani în urmă, la 1 aprilie 1884, când Adolf Urbeanu a obținut licența în farmacie și a fost chemat să-și facă stagiul militar la Spitalul Militar Central, cazat atunci la înclădirea proprie din strada Știrbei-Voder. Urbeanu era deja doctor în chimie de la Universitatea din Geneva și lucra la laboratorul de chimie de la Spitalul Colțea, înființat de farmacistul doctor în chimie Alfred Bernard Lenvai, cu sprijinul eforiei Spitalelor Civile, după ce primul laborator înființat de el, în 1862, a fost desființat din lipsă de fonduri. Prezentându-se la stagiu, lui Urbeanu i s-a propus să organizeze un laborator de analize chimice de care spitalul ducea mare lipsă, ceea ce Adolf Urbeanu a acceptat. În timpul operației de instalare, în farmacia spitalului a izbucnit un incendiu care a cuprins și laboratorul. Cu aparatura și materialele salvate, aproape în întregime, a început amenajarea laboratorului în alt spațiu de 4 camere la parter și 2 la etaj. Operația s-a terminat la începutul anului 1886, așa cum reiese și din raportul spitalului din acel an. La 1 aprilie 1887, Urbeanu a fost avansat la gradul de farmacist de regiment, iar la 1 aprilie 1888 a fost numit și profesor de chimie la internatul medico-militar. În 1890, pentru laborator, au fost prevăzute 2 funcții de farmacist militar, una de farmacist de regiment și una de farmacist de divizie. Pe această ultimă funcție a fost încadrat farmacistul de divizie Mihail Marinescu, care a devenit și șef al laboratorului, iar Urbeanu a fost mutat ca șef la farmacia diviziei active din Dobrogea. Adolf Urbeanu a fost un mare om de știință care a realizat multe lucrări de cercetare, cum au fost studiul și folosirea în alimentație a soiei, studiul asupra pelagului, lucrări privind alimentația țăranului român, combaterea alcoolismului la sate și altele. Farmacistul Mihail Marinescu, care i-a urmat lui, a condus laboratorul până la 25 octombrie 1894, când a fost numit în locul său farmacistul de divizie Constantin Stabil, și el doctor în chimie de la Universitatea din Geneva. Stabil a condus laboratorul de la 25 septembrie 1894 până la 1 octombrie 1904, perioadă în care a avut loc un important eveniment pentru Spitalul Militar Central, el părăsindu-și sediul din strada Știrbei-Vodă pentru a se muta
în actuala lui așezare de pe strada General Angelescu, astăzi Mircea Bucănescu, de lângă Gara de Nord. În noul spital multipavilionar există o clădire cu spații suficiente pentru toate laboratoarele, chimie, microbiologie, radiologie și altele, precum și un anfiteatru unde au loc diferite întruniri ale medicilor și farmaciștilor militari. În această clădire la etaj, stabil a instalat laboratorul de chimie, având condiții optime pentru organizare și funcționare. El s-a distins ca un foarte bun organizator al laboratorului și ca un bun coordonator al analizelor și lucrărilor de cercetare. A publicat o serie de lucrări de specialitate, printre care analiza chimică a apelor de la săcere din Gorj, un nou procedeu de analiză chimică a apei și confuzii provocate de acidul racemic și altele. În perioada trecută de la înființarea laboratorului, laboratorul a cunoscut mai multe denumiri, laborator de biochimie și bacteriologie și altele. În perioada de la 1 octombrie 1904 și până la 1 octombrie 1907, laboratorul de chimie și bacteriologie a fost condus de farmacistul capitan Constantin Dumitrescu Parepa. El a fost numit și secretarul revistei sanitare militare, nou înființate, și a colaborat cu mai multe scrieri la revistă, printre care și lucrări referitoare la laboratorul de chimie al armatei. De la 1 octombrie 1907 a fost desemnat să conducă laboratorul farmacistul Maier Constantin Merișanu, mutat de la Iași, unde a funcționat ca farmacist șef al Corpului 4 de armată și ca șef al laboratorului de chimie al Spitalului Militar din acel oraș. Lui s-a acordat și funcția de farmacist șef al armatei, pe care a obținut-o până în 1913. Pentru imortalizarea sa, farmaciștii militari au contribuit cu fondurile necesare pentru a-i se ridica în anul 1937 statuia care îl reprezintă, aflată în fața pavilionului laboratoare din Spitalul Militar Central. De la 20 iunie 1913, la conducerea Laboratorului Central de Chimie al Armatei, a fost numit farmacistul major Cornel Vărtășanu, care lucra în laborator încă de la data de 1 aprilie 1905. În timpul războiului de reîntregire, în 1916-1918, laboratorul a fost evacuat. În perioada imediat următoare încheierii războiului, laboratorul revine în etape ca o organizare care cuprinde două secții. Una de investigații biochimice și toxicologice, condusă de Alexandru Ionescu Matiu, și una pentru controlul medicamentelor și a unor materiale de îmbrăcăminte pentru trupă, sub conducerea lui colonel Vătășescu. Ca șef al laboratorului, între 1918 și 1924, general farmacist profesor dr. Alexandru Ionescu Matiu a imprimat un climat propice în cercetării, crescând prestigiul acestea, dar și al său, prin lucrările originale de cunoscută valoare științifică. Este vorba de zaharimetria fericianică și volumocolorimetria, care s-au născut în laboratorul de chimie al Spitalului Militar Central, și de mercurimetrie, realizate la catedră, la Facultatea de Farmacie din București. După plecarea lui Alexandru Ionescu Matiu la noua funcție din minister, Cerbulescu a devenit la 5 martie 1924 șef al laboratorului.
colonel înainte de a ieși la pensii și general în rezervă după pensionare, doctorul farmacist Cerbulescu a condus laboratorul timp de 13 ani și jumătate, de la 5 martie 1924 la 31 octombrie 1937. El a participat cu lucrări științifice efectuate în laborator la congresele internaționale de medicină și farmacie militară de la Varșovia în 1927, Madrid 1933, Bruxelles în 1935 și București în 1937. În locul doctorului farmacist colonel Cerbulescu, în 1937, a fost mutat șef al laboratorului farmacist colonel Vasile Popa, fiind transferat ca șef al laboratorului de chimie de la Mantanța Centrală a Armatei. În 1938, în locul său a fost numit la conducerea laboratorului doctor farmacist chimist capitan Victor Ștefănescu. Revenind în București, ca șef al Laboratorului Central de Chimie al Armatei, Victor Ștefănescu a depus o amplă activitate de organizare și modernizare a laboratorului pentru a corespunde din plin misiunilor sale. Noua organizare a laboratorului, așa cum a conceput-o el, cuprindea o secție de chimie industrială și alimentară, condusă de farmacistul chimist Dumitru Iacomic, pe atunci condusă capitan, o secție de farmacodinamie și toxicologie, dispunând și de o biobază de animale de laborator, unde lucra numai șeful secției, doctor farmacist capitan Petre Ionescu Soian. O secție de chimie biologică condusă din septembrie 1940 de farmacistul chimist capitan Cea Preotesi, o secție de studii și cercetări conduse de doctorul farmacist major Emil Trandafirescu, care dispunea de o cameră de lucru și o cameră obscură pentru aparate. Exista și un birou pentru șeful laboratorului, unde se afla și biblioteca. Modernizarea laboratorului a constat în schimbarea mobilierului din lemn cu mobilier metalic, format din mese și console faianțate, precum și rafturi din sticlă pentru reactivi. Totodată, laboratorul a fost dotat cu cea mai modernă aparatură, nu numai pentru analizele curente, ci și pentru cercetare, precum și cu tratate și reviste de specialitate procurate din străinătate. Laboratorul dispunea, în încadrarea sa, de 11 ofițeri, 7 chimiste, 2 subofițeri, un laborant și o îngrijitoare. Paralel cu activitatea practică de efectuare a analizelor solicitate laboratorului, s-a creat și o puternică activitate de cercetare coordonată de doctorul Trandafirescu și Petre Ionescu Soian, la care a luat parte și farmacistul Dumitru Iacomi, Dionisiu, Rudolf și Constantina Preotesi. Domeniile de cercetare abordate au fost extracția insulinii de către Emil Trandafirescu, care însă nu a fost finalizată. Vaccinul antitifoparatific pe cale bucală, realizat de Petre Ionescu Soian, sub denumirea de tifobil. Sulfamida, inițiată de Petre Ionescu Soian, Emil Trandafirescu și dr. Iacome, precum și subsemnatul, care a intrat în faza de industrializare, foliculina specială ajunsă și ea
în fază de industrializare, inițiată de asemenea de Petre Ionescu Soian, și extractul de ficat injectabil realizat de Petre Ionescu Soian și Constantina Preotesi. În ultima perioadă a celui de-al doilea război mondial, laboratorul a fost evacuat la Budești, unde a funcționat numai secția de chimie biologică. În octombrie 1944, ca farmacist șef al armatei, a fost numit farmacistul capitan colonel Victor Ștefănescu, care a părăsit pentru o perioadă locul pe care îl avea în laborator, dar a păstrat și conducerea laboratorului. La 15 mai 1945, el a revenit în cadrul laboratorului, fiind înlocuit de la direcția farmaceutică. A mai rămas în armată 1 an și 4 luni, fiind trecut în cadrul disponibil la 1 septembrie 1946 și apoi scos la pensie ca indezirabil, deși dovedise deosebită destăinicie în timpul activității sale. În locul său a fost numit ca șef al laboratorului farmacistul chimist Dumitru Iacomi. Pentru ca laboratorul să nu mai fie o tentație pentru chimiști, a luat din 1951 denumirea de laboratorul de farmacie, biochimie și chimie alimentară, în condițiile în care secțiile de control chimic și industrial au trebuit să-și simplifice pentru un timp mai mult și încă nu mai erau necesare. La conferința pe țară de medicină și farmacie militară, care a avut loc în octombrie 1952 la București, colectivul Constantina Preotesi, Gheorghe Mateescu și Amelia Eșteana, toți farmaciști, au realizat o lucrare solicitată de Direcția Medicală intitulată Considerațiuni analitice și terapeutice asupra nămolului și a apei din lacul Techirghiol. În 1957, un colectiv de farmaciști militari, condus tehnic de doctor farmacist a Preotesi, a realizat prin extracții din planta Cinara scolimus, anghinara, medicamentul numit Anghirol, omologat cu brevet de inventator din 16 noiembrie 1968. Potrivit datelor din registrul istoric al Laboratorului Central de Chimie al Armatei, datorită noilor orientări, secția de farmacodinamie și toxicologie a devenit un sector de control al medicamentului și al de toxicologie, cu sarcina de a efectua analizele din aceste domenii pentru armată, iar laboratorul a devenit secție ca toate secțiile spitalului și s-a numit din 1961 Laboratorul de Biochimie și Controlul Medicamentelor. Singura secție care nu și-a redus activitatea, ci dimpotrivă și-a amplificat-o și diversificat-o, a fost secția de biochimie, care a devenit Laboratorul de Biochimie al Spitalului Militar Central, funcționând ca o secție a spitalului. De altfel, din registrul istoric rezultă că Laboratorul Central de Chimie al Armatei a stat la originea mai multor formațiuni medicale de sine stătătoare, semnificative pentru evoluția corpului farmaceutic militar sau civil. Acestea sunt laboratorul de bacteriologie,
Centrul de Cercetări Medico-Militare, Laboratorul de antiepidemic și al armatei, Laboratorul de Medicină Experimentală, Laboratorul de Control al Medicamentelor. În anul 1967, Dumitru Iacomi a solicitat trecerea la pensie pentru limită de vârstă la 60 de ani. Solicitarea a fost aprobată și în locul său a fost numit doctor farmacist chimist colonel Constantin Preotesi. În perioada care a urmat, sunt de remarcat două aspecte, și anume tendința de automatizare a activității analitice din laborator prin achiziționarea de aparatură modernă și reactiv din Germania de Est, Ungaria, Elveția și Suedia, și reorganizarea muncii pe baza unui nou concept, dublarea fiecărui cadru superior cu un cadru cu pregătire medie ca ajutor. După 1976, conducerea laboratorului a fost încredințată colonelului farmacist Bruja Nicolae. Registrul istoric al Laboratorului Central de Chimie al Armatei este o lucrare deosebită, mai ales prin conținut, fiind început de Victor Ștefănescu pentru perioada 1862-1946 și continuată de Constantin Preotesi 1946-1976. Are peste 120 de pagini, scrise de mână, cu coperte cartonate, legate în piele, cu 97 de fotografii și un plan al laboratorului. Pe lângă datele obișnuite pentru o astfel de lucrare, descrierea laboratorului și la diferite etape, fotografii, biografii, etc., registrul mai conține și o serie de liste cu farmaciștii șefi ai armatei, cu șefii laboratorului, cu ofițerii doctori în farmacie, consemnări ale farmaciștilor promovați la un corpul didactic universitar, ale generalilor farmaciști sau ale farmaciștilor străini participanți la Congresul Internațional de Medicină și Farmacie Militară din București 1937, cu ocazia vizitării laboratorului. Sunt prezente, de asemenea, date despre întâlnirea farmaciștilor ofițeri de rezervă cu personalul laboratorului de biochimie din SMC în București, 29 decembrie 1975, amintiri. Registrul istoric al Laboratorului Central de Chimie al Armatei rămâne o firă luminoasă în viața farmaciștilor militari.